Astăzi vorbim despre cum îți alegi un apartament. Cel mai complicat este să-ți dai seama, apartamentul ăsta e bun sau acesta. Cum îți faci alegerea, nefiind specialist, nefiind arhitect sau inginer? Sau cum o faci când nu ai pe nimeni, prieteni, sau nu poți să apelezi la acest serviciu? Hai să aflăm astăzi! Salut! Sunt un haiduc. Cum să nu faci greșeala cea mai mare în viață când îți cumperi un apartament? Este foarte, foarte important să-ți dai seama dacă apartamentul este exact pentru tine și toate spațiile sunt comode, utile. Dezvoltatorii vin cu multe oferte, multe planuri și cel mai important este planul care ți-l pune în față, care îl semnezi sau vrea să-l cumperi, deseori off-plan, adică înainte de a fi construite sau înainte de a fi vizualizate și nu știi care e decizia corectă. Cum să o alegi cel mai bine? Îți dau un trick. Poți să iei o ruletă, să te duci în baie la tine și să vezi vasul de WC și îl măsori 40 cu 60. De obicei cam asta e dimensiunea și pe plan sigur vei găsi undeva un WC, vas de WC. El, raportând prin efectul modularității, vei afla ce dimensiune pe planul tău are patul sau bucătăria sau cât spațiu este între un pat și dressing sau bucătărie și masă. Când intri în apartament, încearcă să atragi atenția unde răsare soarele și unde apune. Cel mai recomandabil este să fie ori est, ori vest, nici de cum pe sud sau nord. Deci dacă ai pe sud sau nord, fii atent, poate te răzgândești. Când ajungi în vizită în viitorul tău apartament, cum afli unde e estul, vestul? Simplu, pam, avem tehnologiile moderne. Deci în cazul dat, noi avem orientarea sud-nord, est-vest. Și dacă suntem în apartament de 3 camere și în cazul dat vrem să determinăm unde este dormitorul, hai să vedem. Păi, estul, așa, este încolo. Deci, asta este dormitorul copiilor, pentru că aici va răsări soarele și va fi bine pentru copil. Deci recomandarea mea, atrage atenție la apus și răsărit. Alt lucru legat de ferestre în casă, cât de mari sunt și în ce zonă sunt. Deci dacă ai un apartament de așa gen, lung, cu un geam în capăt, să știi că e o problemă, că lumina va pătrunde foarte greu în spatele apartamentului. Deci, fii foarte prudent și atent unde se amplasează ferestrele și câtă lumină prin ele vor veni. Poftim un exemplu. Un apartament modern în care avem niște geamuri faine până în pardoseală, cu o deschidere destul de mare. Deci proporția geamului este destul de mare față de perete. Ceea ce înseamnă că lumina, mai ales fiind pe est, va pătrunde foarte bine în casă și prima perioadă a zilei, până la un 12, să zicem 1, tu vei avea super soare în casă. Încearcă să eviți geamurile alea și ferestrele alea mici, pentru că prin ele pătrund foarte puțină lumină, mai gândește că vrei să mai pui și o draperie sau un rolet. Deci, atenție maximă la ferestrele din casă. Grinzi, colțuri, tot felul de elemente care deranjează ochii. Da, uite în plan foarte bine. Dacă vezi în plan ceva gen care pare ca un dreptunghi în colț sau ceva, să știi că acolo este o rezolvare cam proastă de arhitectură sau de rezistență. Pentru că în colțul ăla este un colțișor. Da, ăsta care îl vezi aici. Ei, fii atent la ele, pentru că ele te deranjează. În primul rând, când îți pui mobilierul, te limitează. Metrii pătrați care ai deja în casă, posibil să fie mai puțini, pentru că te aruncă cu mobilierul, te aruncă cu canapeaua, te aruncă cu bucătărie sau nu poți mai pui nimic în colț. Așa că fii atent, dacă vezi așa ceva în plan, încearcă să mergi la apartament să-l vezi. Dacă casa nu e construită, păi atunci consultă cu un arhitect sau cu un constructor să-ți dai seama ce asta e exact. Grinda e și mai prost, pentru că trebuie să pui o draperie sau să găsi ceva și voi apărea pe colțuri tot felul de îmbinări stranii. Când ajungi în apartamentul tău viitor și vezi așa o imagine, deci nu ai grinzi, colțuri, coloane și linia continuă, curată, frumoasă, înseamnă că ești pe calea corectă. Deci asta este varianta bună și imaginea bună, pentru că așa vei putea utiliza la maxim spațiul cumpărat.
dacă mergi la apartament, de exemplu, apartamentul este construit și vii în casă și vezi în față un câmp, puneți întrebarea, ce va fi acolo în față? Oare va apărea un bloc nou sau se va întâmpla ceva pe viitor? Nu fi naiv, verifică, întreabă, verifică pe site-ul primăriei, de obicei toate puzzle-urile și toate sunt acolo scrise. În cazul acesta, dacă ne uităm, avem o vedere spre biserică, avem o vedere spre un centru de dezvoltare și o bucată din casa blocului vecin. Asta este ok, pentru că ești sigur că mâine nu va apărea un bloc în față. Ori, dacă deja ai în fața un bloc, gândește bine înainte de a da banii, pentru că trebuie să înțelegi cu cine vei trăi mâine și cine știe, va fi unul așa mai grăsuț sau o doamnă frumoasă. Aici deja e soarta. Un lucru interesant. Vrei să afli când face vecinul dragoste? Sau ce-a mâncat ieri? Nu, corect? Atunci ai mare grijă când cumperi un apartament să-ți dai seama despre izolarea fonică. Și când te duci să cumperi un apartament într-un bloc nou, e de dorit să mergi și în apartamentul vecin, faci un experiment din ăsta, știi, bagi din palme, lovești în pereți, să-ți dai seama cât de izolat fonic este. Ce ai picioare? Unde? Acolo! Tu nu vezi că sunt 4? 2 ale tale și 2 ale mele. Ori ai băut prea mult, ori te-ai deocheat. Dacă nu primești un răspuns, să știi că e posibil să nu fie vecinul acasă. Sau, mai știi, este făcut izolația bine. Deci, Dacă auzi efectiv fiecare, atunci puneți întrebarea și înainte de a compara gândește. Îți strici viața sau vrei să devii cumva un tot întreg cu vecinul tău? Succes! Un ultim punct, dar care l-am împărțit în mai multe elemente importante, de care trebuie să ții cont. Și aici te rog să-ți faci notițele. Începem cu numărul 1. Intri în casă și ar fi bine să ai un dressing. Băi, am observat că în ultima perioadă nu prea sunt lăsate locuri din contextul, nu știu, economiei spațiu sau banilor. 2. Unde este mașina de spălat? Acel spațiu tehnic. Da, în care tu speli, usuci, ceva se întâmplă. cum să-ți dai seama unde este mașina de spălat dacă n-ai găsit-o cumva pe plan? Ei, întreabă unde este poziția și dacă nu ți răspunde agentul de vânzări unde este poziția, vei vedea așa ceva în spațiu. Deci, o canalizare și o apă rece este drept dovada locului preconizat pentru mașina de spălat. În cazul ăla tu decizi dacă este ok pentru tine sau nu. De obicei ți recomandă să pui la bucătărie sau în baie. Eu nu prea văd această situație să fie cea mai bună, mai ales în secolul 21. 3. Grinda, coloana, îți poate provoca o problemă. Dimensiunea bucătăriei să fie mai mică sau dressing-ul să fie mai mic decât te-ai așteptat și vei fi obligat, chiar și dacă ai cumpărat un dressing la Ikea, să-i decupezi bucăți din el. Deci nu va mai fi dressing care te aștepți. De aceea, revenind la subiectul dinainte, fii atent ce mobilier și unde l-am plasez din momentul planului. 4. Cum îți dai seama cât loc ai pentru o canapea sau un pat? Cum îți dai seama, fiind în apartament, într-un dormitor sau în living și vezi niște pereți albi? Păi e cel foarte simplu. Fă 2 pași, vezi un dressing are 60, un pat are 2 metri, vezi dacă mai ai loc între ele și îți dai seama dacă e mare sau mic. Deci dimensiunea și proporția camerei, când e albă, pare puțin mai mare. Când apar piesele acolo, îți dai seama că nu mai ai loc. Un ultim sfat personal al meu ca arhitect. Îți recomand să cauți suprafețe și planuri de așa gen. Da, mai dreptunghiulare, mai curate, mai frumoase, fără colțișoare, pentru că așa va fi mult mai ușor să locuiești și să-l faci locuibil. Dacă vezi așa planuri, cu așa colțuri, cu coridoare lungi, cu elemente, băi, fugi de ele cât poți, pentru că îți poți strica viața, frate. Pentru că în colțul ăla, cum spune maica mea, este doar locul unde poate pisoiul să-ți facă pipi. Sau să pui un ficus, o floare, nu știu ce vrei, dar ăla este un metru pătrat sau 2 pierduți, pentru care ai plătit, cred că 1500-2000 de euro, așa că recomandarea mea, ai grijă de ce alegi, cum alegi, caută lucruri mai rectilinii, mai drepte, fără colțișoare stranii și dubioase, gândește ce vezi din geam și pe cine poți eventual să-l asculți într-o operă în duș sau ai grijă de tine. Bobiță. Bobiță. N-ai ce filmăm.